ani și vreau să vă spun cum eram eu înainte. Deci, înainte ca să fiu mântuit, acum 3 ani de zile am fost mântuit, am venit în această biserică și am fost un om foarte rău, am fost un om care încercam să fac lucruri pe care oamenii nu le consideră chiar așa lucruri bune. Am început să fur, am început să dau un cap la oameni ca să fac rost de bani, am început să fac toate aceste lucruri pentru că îmi plăcea să fiu văzut bine de anturajul în care eu mă băgasem. Începusem să fac toate aceste lucruri și crezând că dacă eu fac toate aceste lucruri, crezând că dacă eu fur, dacă eu fac toate lucrurile astea care ceilalți oameni care erau în anturajul meu le făceau, crezând că eu o să fiu vreun șmecher ceva. Dar am fost atât de șmecher că m-am dus la pușcărie. Și nu odată, de 4 ori. Și nu în România, în alte 4 țări. Atât de șmecher am fost. Și în toată disperarea mea știam că Dumnezeu există, am încercat să mă duc la bisericile ortodoxe, am încercat să fac toate aceste lucruri, crezând că Dumnezeu mă va salva, că Dumnezeu este acolo și vreau să spun un lucru. Dumnezeu nu e acolo, Dumnezeu este sus în cer și vede tot ceea ce tu faci. Vede când furi, vede când minți, vede când curvești, vede când faci toate aceste păcate pe care El a spus să nu le faci. Și vreau să vă spun că datorită unui om care l-am întâlnit pe stradă și care mi-a predicat Evanghelia lui Isus, eu acum sunt aici, în fața dumneavoastră, nu mai fur, nu mai mint, nu mai dau un cap la oameni și toate aceste lucruri datorită lui Isus, pentru că El și-a dat viața pentru mine. Eu nu am fost în stare să mă duc la pușcărie, n-am făcut nimic altceva cu viața mea. Până la 27 de ani mi-am distrus de sine. Și Iisus Hristos m-a salvat. Iisus Hristos vine și chiar acum în fața voastră și vă spune acest lucru, că vă iubește. Un mesaj simplu și un mesaj scurt. Iisus Hristos vă iubește atât de mult încât a murit pentru voi. Și pentru mine și pentru fiecare om care aude acum. Vă mulțumesc!